scrisori, crime, violuri, jafuri, omor. E ca un film de groază, te sperie, îți când vezi că pe politicienii perie. Nimic nu spui cum să faci să trăiești, cum să-ți iei o casă, copilul să îl hrănești. Aceleași fețe grase care zâmbesc frumos, sistemul ăsta e făcut să fie periculos. Legile sunt făcute să te sclavească, să te pună să muncești până mușchii o să-ți obosească. Ce căcat, toată lumea știe, toți vorbesc. Aș vrea să schimb ceva, dar asta nu mă opresc. Pentru vagabunții mei care beau pe la colț, ar face altceva dacă guvernul n-ar fi hoț. Pentru familia mea care încă nu am, oare contează modul în care faci bani? Uită-te la viața ta, uită-te la viața mea. Că lumea a ajuns în zlobos pe Marte și noi trăim ca în 1907. Băieții de cartier o să treacă la fapte. Ce dacă avem training în loc de costume, frate? Vrem parte, că până la final politicienii au vrășeală mai frumoasă ca în Sălășean. Ce ar face domnul premier cu un contract de amanet și fără bani în portofel? Că trebuie să mai și mănânci, să puși ceva, să te mai și distrezi în pula mea. De ce nu ești și mama senator sau deputat? De ce nu ești și tata ministru sau avocat? Aș trăi în lux, să facem tot ce prin cap, conștient că orice aș face o să scap. Până la capăt, la pace și pe ei. Vrei, nu vrei, trebuie să intri în joc. Doar dacă dai din coate îți faci loc. Nu vezi în pula mea, fiecare pentru el. La gară cu restul dacă ai bani în portofel. În 89 ți se dădea un calajnicov pe stradă, să tragi teroriștii care te atacă. Acum teroriștii o ard la cravată. Am un plan, hai să o mai facem încă o dată. Poate voi fi închis pentru ce spun acum. Poate o să-mi interzică ultimul album. Fac ultimul cartuș, pop, piese, fum. Gloanțele sunt versurile pe care le spun. Domnule președinte, faceți ceva pentru noi. Prea mulți ca mine au murit pentru voi.